Ce, cu modelul, vai. Nici măcar nu vreau să mai discut despre treaba asta. Bună seara, Dana, bună seara, Tude. Bună seara. Bună, Dana Sport. Mulțumesc. Getuța, ok, ai verificat tot ok? Da, verificat pe camere, tot ok. Bună seara, te ce mai știi, Dana? Păi asta discutam mai înainte, că lămpile săptămâna asta sunt în proces de ambalare în cutiuțele lor personale, pentru că am cutii separate față de cea de la fabrica, ca să le facem un stil distinct, nu așa. Plus că a durat un pic mai mult pentru că lampa pe care o am eu nu are senzor, trebuie să apeși de fiecare dată pe buton. Iar lămpile voastre vor avea senzor, adică am plătit suplimentar să îi se pună, să îi se monteze senzor. Voi apăsați o singură dată pe butonul de 10-30 de secunde, va băga mâna, pentru că ăsta era din punctul meu de vedere un singurul defect al acestei lămpi, singurul minus pe care l-avea această lampă și dacă am putut să plătesc suplimentar să fac treaba asta, îmi fac fericită. Mai scoatem pe 8 cene pe grup, doar din greșeală. E ok, e normal. Se acceptă. Ați văzut că n-am nici probleme nici dacă vorbiți despre alte branduri, deși vă râdeam aseară că se vorbea de alte branduri și Andreea zice, hai să vorbesc și despre distinții. Am făcut și grup pe Facebook. Da. Cum arată lampa? O să vă arăt imediat. Un pic ca să demontez, ca să nu opresc freza, că mai am un pic. Andrei ca și bârfă. Ce vrea? Bârfă. Bârfă? Lasă bârfa.